Salut și bine m-am găsit la un prim episod de pe un nou canal. Eu sunt Bogdan, de pe contul de YouTube Ebook și voi începe cu o serie de jocuri de Left 4 Dead, câteva episoade așa, să văd ce se poate întâmpla. Nu știu acum pe ce să joc, aș juca un survival și aș juca vreo câteva runde de survival. Cred că asta am să fac. Și să începem cu o de-asta prezentare. Mă numesc Bogdan, am 17 ani și mă joc foarte mult, de obicei. Vote to start, hai. Mă joc de obicei foarte mult. Și mă gândeam să mă apuc de un canal, dacă tot mă joc. Am mai avut câteva tentative. Eșuate, desigur. Și dacă m-ar lăsa să să-mi aleg și caracter. Alice, hai. Și am avut câteva tentative eșuate. Am avut maxim 300 și ceva de abonați. Și aia făcut prin generare, asta prin 2014, frate. La modul mega penal. Și acum nu știu, să văd ce se poate întâmpla cu acest canal și vedem cum decurg lucrurile în continuare. Am mai avut câteva tentative să filmez adineauri, numai că am dat de ruși infecți care vorbeau cu boții, la modul noi pierdeam acolo și era Luis, am che fai tu, Luis? Căcaturi de-astea. Oh, uite, aoleu, sper că nu dai iar de-astea. Hola sexy, băgane în pula, mă, da. Mute player, așa. De pe acum. Așa, rusul, care e rusul? Asta cred că e rusul. Smerk. Nu, asta e rusul. Mute player. Soy rusos. Ruski bilet. Hai, tată, dați și voi start sau? Până dau ăștia live dislove, du-te dracu. Play survival quick match, hai. Altă viață. Și da, vreau să văd exact ce se poate întâmpla pe acest canal. Dacă vreți să mă ajutați la modul cu share, puteți să dați pe Google Play sau să-mi trimiteți niște de-astea făcute de voi artwork-uri pentru poza de profil, pentru banner, pentru astea, pentru că eu nu le pot. Nu vreau la început acum cât penal rău, știu și eu asta, să dau 70 de euro să mi-l fac pe astea, că după aia poate îmi schimb gustul sau poate mă las și nu aș vrea să pierd așa de mulți bani. Poate dacă ajung la o anumită sumă de abonați, da, atunci o să bag bani. Și nu vă așteptați acum să ziceți că m-am apucat de YouTube ca să fac bani, ca să nu știu ce, să iau nu știu ce pe nu știu ce servere de Metin. Nu o să joc Metin oricum. Nu m-am apucat de YouTube la Caterinca. Iată, bobiți. Du-te dracu. Normal că minim mă lovește, adică ăla era fix lângă mine, da. Normal că minim mă făcrește, adică ăla era fix lângă mine. Du-te dracu, ești penal. Du-te dracu. Boom, fuck it. Suck on my titty, suck on my dick. Iată-l bobiți. Iar au revenit. Du-te în morții tăi. Ia-te, frate. Help, please. Aici, boss. Nenianuții. Nenianuții. Te pupă fratele tău. Ia ce vin rușii. Mamă, cât o rezistat băieții, ești nebun? 23 de minute.
Alt bobiț. Pistot, merg bobiț. Unde un bobiț, alt bobiț. 3 bobiț, 4 bobiț. Bag și un molotov. Ce dracu. Dau un molotov de pământ. L-ai atacat de jockey acolo. Dai mă să cer să-l ajut. Eu băgat mare incapacitate. Du-te, măta. Am să mă să-l ajut, da. Ia uite-l și pe ăsta. Eu voiam să-l ajut pe ăla, să-l omor pe ăla, minim omor ăsta. Ești bâvă. Ăsta mă... Și cum a murit Bogdan? Într-o baltă de vom. Help, please. Zic și eu. Până nu pot să-l ajut pentru că e out of my range. Mersi, adică, mersi, team. Sunteți cei mai șmecheri. A, și puțul ăsta o să reziste 70 de ani. Și celălalt la fel. Așa că... mai bine schimbăm. Take a break. Call a vote. Restart round. Hi, please. Hai, dați și voi, frate, un restart. Atunci dă-vă dracu. Eu o să mă enervez foarte repede. Adică la modul nu mă ajută. Eu ce vreți să fac? Să stau singur, să mă uit la oameni. Play survival. Quick match. The Parish. No, și sunt dați câteva sugestii despre ce ați vrea să mai fac pe canal. Eu acum nu fac gaming de pe un marele ca PC cu 40 de chestii. Am un laptop și am destul de frame-uri pe el. Adică mie îmi convine. O să mai am frame drop-uri. Nu vă convine, adică nu o să am frame drop-uri de alea de 50 de ani în care mergi în imagini. Deci că fac canal de imagini, de fotoprocesare. Nu, mai am câteva de-astea micuțe, vă să mă înțelegeți. Dacă vă enervează așa de mare, dați dislike. Nu mă interesează like-uri sau dislike-urile sau view-urile la pentru început. Eu v-am explicat cum stă treaba. Eu m-am spawnat ca un player mort. Care-i logica? Mă lași să... Ei doi morți. Aproape morți. Poate deci noi un restart round. Hai, cam două până acum. Are piatră în cap celălalt și pe ăsta-l calcă zombie. Restarting round. Hai, the X. Așa, tat. Luăm marea ca. Nu tigaie, ce să fac cu tigaia, boss? Dă pistolul. Oare poți lua și pe cealaltă? Așa, tat. Nu pozesc că după aia. De ce? Unde fug băieți? Fuck my life. Mă scuzați. Got a machete. Time to make some zombie soup. Deploying incendiary ammo. Grabbing some frag rounds. Time to start some fires. Hai. Dăm și noi start? Everybody grab a weapon. Deploying explosive rounds. Oh, cool. Stai să iau și o prostie asta de aici totuși. Și o pun aici. Altceva mai am nevoie? Asta să o iau de aici. Să o pun din aici.
Și să am un range la ea, e ok. Așa, merge ceva. Acum sper să nu-mi iau mare disruption. Dau, bag un glonț în capul ăsta. Poc. You shoot me. Și mă îmi dă și el înapoi. Vreau să mor pasăre. De ce nu pot? Hai, dăm și noi start. Eu v-am spus că habar n-am cum să joc. Mi-e place jocul ăsta pentru că e shooter. Dar nu știu cum să-l joc. Call of Out. Și cum dau și eu start la meci? Enter. Ăla a ieșit. Ruski bilet. How do we start? Deci n-am mâncat nimic și cred că auziți cum înghiori stomacul. Aoleu, vor băieții să fac mari pregătiri acum, parcă vine apocalipsa for real. For sure. Păi hai băieți, so let me fucking start. Here they come. So it begins. Goo incoming. Ah, spitter goo. Elisa stă acolo ca ultimul prost. Băieții s-au gândit, adică la modul au băgat 40 de chestii acolo doar așa, de șustă. Uite-l pe ăsta. Y'all get ready now. Minim mă omoară unul din spate. Uite-l, bobiț. Ce-s morți, măti. Marș, fă! Băga ne-am ceva în ochii voștri. S-au căcat pe ei băieții 10 ani ca să facă nimic. Uite-l pe fratele meu. Ei au murit. Cum stau eu pe jos, totul pe jos. Cum stau el stă și pelește mărțoaga. Din, l-a ridicat-o pe Din. Ăla explodează acolo, tu-i mort, nu? Nu știi să o moare. Eu mor aici. Get up! Young, stop that shit. Help, for fuck's sake. I'm carrying you. Get up! Get it off, Hunter! Get it off me! Reloading! Nice shot. Get hurt. Hold up. Taking Healing. Acum să nu vină Dita, iată. Fete ce kill și ala în cap.
de dracu. Nice shot. Charger! We got a charger. God. Gata. Bă, băgava-și sânge în ochi. Don't stop now. Ăla e mort acolo, îl bat zombălății în cap. Feten, mare jockey ce am în cap. Get your ass up. Get up. Knock that shit out. Jockey în cap iar. Help please. Or not. Da, se pare că teamul meu e fantastic și știi să mă ajute când am nevoie. Da, și din păcate deci nici măcar bronz standard nu pot să iau. Adică la modul ăla de grav am ajuns. Use some help over. Hai măcar să iau un bronz standard. Bronz standard. Need some help. Nu, n-am la bronz standard. Și aici se încheie episodul nostru. Îmi pare bine că a stat cu mine până acum. Eu am fost Bogdan și dacă v-a plăcut dați un share pentru că mă ajută să îmi promovez canalul, mai ales fiind la început. Un like ca să mă încurajați sau un dislike dacă nu v-a plăcut. Și un coment cu ce aș putea să îmbunătățesc calitatea videourilor și astea. Acum nu pot să vă zic că pot să-mi fac mare chestie, dar am să încerc. Așa că v-am lăsat, am omor playerii de dracu. Mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat până acum și că nu v-ați plictisit de mine. O zi faină, seară faină sau ce vreți voi.